E salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din vlogurile mele. Am vrea să vorbim despre un copil care îmi zice să mă las de YouTube. Tot zici Andrei Demar. Mi-a pus o întrebare: când să te lași de YouTube? Și tot așa zice: mă, când te lași de YouTube. Dar zice să mă las de YouTube și să nu mai fac videoclipuri. Asta mă enervează pe mine, că cei din comentarii spun să mă las de YouTube. Că nu fac videoclipuri ca lumea. Bine, am o întrebare pentru voi. O să fac un video cel mai șmecher și o să filmez Minecraft. Ce ziceți? O să filmez Minecraft. Ce ziceți? Da, o să filmez Minecraft. Și nu mai zice ca să mă las de YouTube, bine? Când i-am scris, habar n-am că să mă las. Ce mă enervează. Așa, poate își bate joc de mine. Poate așa vrea. Zice, nume nașpa, Paul foarte tare. Da? Nume nașpa, atât zice el. Nume nașpa. Las că mai vedem noi nume nașpa. Nume nașpa. Ar trebui să-i fie rușine pentru ce o zis. Adică nu ar trebui să-i fie rușine, dar nu-i comentezi în fața lui, dar nu știu câți ani are. Bă, numai să nu-i zici să nu mă... Habar n-am. Când te lași de YouTube, m-am enervat pe el. Ce mă enervează ăștia. Bun, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like sau nu știu. Eu sunt foarte trist și foarte supărat. Așa. Și m-am săturat. Oricare îmi spune, eu sunt foarte supărat. Pa, pa.